Dragi prieteni, bună ziua! Sunt astăzi în fața dumneavoastră pentru a vă prezenta o nouă inițiativă legislativă înregistrată de mine și colegii mei din grupul parlamentar Pro-Moldova. Această inițiativă vine să aducă o anumită corectare și mai multă finanțare pentru sistemul de sănătate. Și vreau să vă explic de ce este nevoie de acest lucru acum. Compania Națională de Asigurări în Medicină este cea care încasează în conturile sale banii, contribuțiile noastre. Cei care plătesc sunt trei grupuri mari. Primii sunt angajații și angajatorii care transferă lunar o anumită cotă procentuală în acest cont. A doua categorie sunt oamenii care sunt asigurați, care sunt obligați prin lege să-și cumpere polița de asigurare, pentru care ei plătesc 4.056 de lei sau mai puțin dacă au anumite înlesniri. Și a treia categorie, de fapt cea mai mare parte a populației, și aici intră persoanele cu dizabilități, pensionarii, femeile însărcinate, copiii până la 18 ani, studenții, șomerii înregistrați în mod corespunzător, deci circa 1.700.000 de oameni sunt asigurați de guvern. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că ei nu plătesc bani din buzunarul lor pentru că au o anumită condiție socială, dar în numele lor, guvernul, Ministerul Finanțelor, transferă bani companiei de asigurări. Și iată, aici este inechitatea, aici este discrepanța și aici acest lucru trebuie corectat. Cei care sunt angajați și angajatori, în mediu, anual, contribuie cu 5.800 de lei. Cei care sunt obligați să cumpere polița de asigurare plătesc 4.056 de lei sau mai puțin dacă beneficiați de anumite reduceri. Iar pentru această categorie, repet, cea mai mare, reiese că guvernul plătește în mediu 1.600 de lei pe an. Deci sunt practic trei categorii, trei grupuri mari de contribuabili la sistemul de sănătate și vedem că în numele celor mai mulți, statul, din păcate, plătește mai puțin. Iată, anume acest lucru încercăm să-l corectăm și am venit cu inițiativa care să spună clar că pentru fiecare din acei 1.700.000 de oameni, aproximativ, guvernul să plătească nu 1.600 de lei, dar cel puțin 4.056 de lei, așa cum plătesc cei care sunt impuși să scoată bani din buzunarul propriu. Dacă acest lucru se acceptă, imediat după intrarea în vigoare, asta înseamnă că vin mai mulți bani în conturile companiei de asigurări. Asta înseamnă că vor fi suficienți bani, cel puțin pentru a dubla salariile pentru întregul sistem de sănătate. Asta înseamnă că la anul viitor vor exista resurse suplimentare pentru investiții adecvate, pentru dotări, pentru procurare de echipamente și de medicamente. Este o inițiativă care vine să corecteze ceea ce s-a perpetuat, din păcate, mulți ani, pentru că întotdeauna ni se spunea același lucru. Nu există suficienți bani și sănătatea nu este o prioritate. Situația în care am nimerit în 2020 ne demonstrează că sistemul de sănătate, la rând cu cel educațional, trebuie să fie prioritate, trebuie să fie pilonii de bază și toată clasa politică, fie că vorbim de parlamentari, de guvern, trebuie să-și asume de acum încolo prioritizare și o finanțare adecvată pentru acești oameni.